Părinții, din momentul ce zice voința de mizlire, din momentul ce eu sunt mizlit și asta ar fi ordinea vieții, cum spunem, să-și crească copiii și să aibă grijă de ei. Eu asta consider, dacă aș avea un copil, nu cred că aș fi în stare să-l dau să-l crească bunica sau mama sau sora sau altcineva. Pentru că sunt tineri, sunt sănătoși, o să spun, și sunt părinților, ambii. Dar știți că Dumnezeu lucrează prin oameni și copiii ăștia ar trebui să fie crescuți de cineva. Dumnezeu lucrează prin oameni. Familia este sfântă. Așa este. Adevărat? Da. Este sfântă. Ce cuvânt mare, nu? Familia care a răspunsul copilor este ca biserica fără profete și sfinți. Este adevărat. Adevărat? Da. Cum ar fi o biserică fără profete? Ar fi pocăiască. Da. Deci copiii, vă dați seama ce rol aveți voi, copiii în familie? Da. Sunt soare. Grija unui mame față de copiii ei nu are sfârșit. Acest proverb este adevărat, adică mama mereu are grijă de copiii ei, are grijă de ei, crește și iubește necondiționat. Este necondiționat. Să știți că am găsit un proverb în altă parte în care scria că în familie te întorci întotdeauna, chiar dacă simți nevoia la un moment dat să o părăsești, știi că e locul în care te poți oricând întoarce. Și dragostea părinților este necondiționată. Te poți certa cu prietenul, te poți certa cu vecinul, poți să-l iubești în loc și la un moment dat să te cerți. Și cu mama te poți certa, dar oricum dragostea e acolo. Bun. Acum că ne-am lămurit, să construim ceea ce ziceam că am construit.